Bun găsit tuturor la horoscopul lunii ianuarie 2021. Ianuarie 2021 va fi o lună haotică pentru mulți oameni. În prima lună a acestui an, în mod clar, nu merită să vă investiți toate eforturile, timpul și capitalul în întreprinderi ambițioase. Este mult mai rațional să petreceți această lună cercetând cu atenție terenul pentru afacerile viitoare, recuperându-vă încet după o lungă vacanță, dedicând timp sănătății. Evenimentele din ianuarie, în ansamblu, vor fi pozitive pentru mulți, deși este încă dificil de înțeles unde vor conduce și ce consecințe vor avea. Anul 2021 va fi dominat de planeta roșie. Este obișnuit să se numească Marte războinica, a cărei poziție retrogradă provoacă dezastre naturale și catastrofe sociale. Prima veste minunată este că pe tot parcursul lunii ianuarie și în toate lunile următoare din 2021, Marte nu va fi retrograd. Aceasta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm la asistență de la planeta roșie, nu la dezastre. Deja în ianuarie va deveni clar că cea mai persistentă și îndrăzneață dintre planete este capabilă să insufle aceste calități în caracterul chiar și a celui mai modest om. A doua planetă prietenoasă pentru noi va fi Saturn. Domnul timpului este calm și fără grabă. Aceste caracteristici se vor încadra armonios în atmosfera din ianuarie. În puterea lui Saturn merită să dedici timp planificării afacerilor viitoare, întocmind un plan detaliat și găsind surse de reîncărcare a energiei. Saturn și Marte ne oferă pace și stabilitate în majoritatea sferelor vieții, dar datorită uniunii lui Mercur cu Uranus și poziția retrogradă a acestor planete, nu va permite majorității să atingă noi înălțimi într-o lună în general favorabilă și calmă. Mercur, supravegherea succesului material, te va obliga să strângi centura. Ianuarie, cu siguranță, nu este potrivit pentru achiziții majore sau pentru începutul dezvoltării financiare. La rândul său, Uranus negativ ne va priva de idei prospere și luminoase. De aceea, mulți, deși vor simți o creștere a forței și energiei, nu vor găsi direcția în care ar trebui să fie folosită. Jupiter va favoriza semnele de apă, Racul, Scorpionul, Peștii și semnele de aer, Balanța, Vărsătorul, Gemenii, la începutul anului 2021. Va exista dorința de a reuși în afacerile profesionale sau de a crește statutul public. Luna aceasta va da tonul caracterului anului, dacă va fi cheltuit pentru un studiu cuprinzător al realizărilor viitoare. Reprezentanții elementului Pământ, Capricornul, Fecioara, Taurul, în ianuarie 2021 pot conta pe o atitudine favorabilă din partea iubitoarei Venus. În timp ce lumea se trezește din somnul de anul nou, semnele enumerate pot întâlni dragostea, pot înregistra o căsătorie, pot experimenta o pasiune puternică pentru o persoană deja familiară. Elementele focului, leul, săgetătorul și berbecul vor fi susținute în mod neașteptat de Neptun. Cea mai emoțională dintre planete va învăța aceste semne să găsească plăcere. Acesta este un moment bun pentru informare și introspecție aprofundată. În ianuarie 2021, multe balanțe vor da impresia unor persoane complet în afara legăturii cu realitatea. Acest lucru va fi împins de atitudinea voastră creativă, poate chiar excesiv de creativă. De fapt, zborul fanteziei nu trebuie oprit și suprimat. Cu
Cu toate acestea, este necesar să vă asigurați că ea, fantezia voastră, nu vă conduce într-o junglă impenetrabilă. Pentru a face acest lucru, analizați oportunitatea fiecăreia dintre ideile care au apărut și nu uitați să cereți sfaturi celor din a căror opinie aveți deplină încredere. Este necesar să înțelegem motivele pentru care balanța, în mijlocul acestei ieri, va plana adesea în nori și va face planuri suprarealiste. Acest lucru provine dintr-o uniune planetară destul de ciudată. Liderii zodiei Balanța vor fi patronul tradițional Venus și asistentul ei neașteptat în fața celei mai creative planete. Este vorba despre Uranus, în puterea căruia crește creativitatea. Tu, dragă Balanță, vei observa cu siguranță acest lucru. Cu toate acestea, există un moment neplăcut în ceea ce se întâmplă. Venus și Uranus nu vor putea interacționa normal unul cu celălalt. Aceste planete, de fapt, au sfere de influență diferite, dar fiecare dintre ele va invada posesiunile altora. De exemplu, Uranus se va manifesta în treburile personale. Din acest motiv, multe balanțe vor cere partenerului lor un fel de reforme aventuroase și, nevăzând revenirea corespunzătoare, va exista nemulțumire față de relația cu sufletul pereche. Deci, în sfera sentimentelor balanței din ianuarie 2021, Uranus va invada activ. Acest lucru amenință să complice relațiile în cadrul unei căsătorii conservatoare. Înainte de a cere orice experiment de neimaginat sufletului tău pereche, gândește-te la consecințe. Balanțele de familie din această perioadă vor dori să se comporte liber, să acționeze la cererea sufletului, să comunice cu diferiți oameni, să facă ceea ce le place. Toate acestea se vor putea face numai dacă permiteți partenerului vostru să se comporte în mod similar. În ceea ce privește Venus, această planetă va invada periodic afacerile în care dragostea și romantismul sunt practic inacceptabile. Drept urmare, unele balanțe vor începe să observe că pasiunea pentru unul dintre colegii lor o împiedică să se concentreze asupra muncii sau a apărut o atracție irezistibilă pentru un partener de afaceri. Dacă ești singur, desigur, nimeni nu se deranjează să pună în dragoste diferite experimente. Cu toate acestea, este important să nu exagerați în această chestiune. De exemplu, este extrem de nesigur să încerci o relație cu cineva care este deja căsătorit. Dacă apare o persoană la orizontul care te interesează, încearcă să îi atragi atenția. Pentru a face acest lucru, alternați perioade de flirt luminos și indiferență aproape completă. Potențialul tău partener va fi cu siguranță interesat de acest comportament și va încerca să te cunoască mai bine. În ceea ce privește cariera în ianuarie 2021, Balanța va avea multă forță pentru lucruri mari. Veți putea începe să lucrați la un nou proiect sau să finalizați o sarcină importantă și complexă. Folosiți acest timp pentru a stabili contacte utile, a purta negocieri și a stabili contacte cu parteneri străini. Ianuarie 2021 poate mulțumi pe toată lumea a cărei activitate profesională este legată de creativitate, invenție sau știință. Cu toate acestea, este necesar să se dezvolte în mod constant în sine ideea că munca și viața personală sunt poli opuși. Dacă urmați acest sfat, mijlocul acestei ieri poate fi un triumf pentru cariera voastră. Cei care lucrează pentru ei înșiși vor putea de asemenea să-și folosească creativitatea cu mare succes.
Voi, antreprenorii Balanță, nu trebuie să vă grăbiți să întruchipați imediat o idee strălucită după alta. Calculați profitul potențial, măsurați-l în raport cu riscul pe care îl asumați, faceți concluzia corectă și abia apoi începeți să implementați aceste idei. Antagonistul tău din ianuarie nu te va ajuta să rezolvi totul. Acesta va fi Mercur, responsabil pentru succesul material. De aceea, chiar și cu idei foarte extraordinare despre cum să te îmbogățești, este puțin probabil să îți poți crește veniturile. Balanța ar trebui să respecte măsura. Probabil că nu ar trebui să activați austeritatea, dar nici nu este recomandat să risipiți bani. Dacă aveți o achiziție majoră planificată, efectuați o analiză a seriei de prețuri. În ianuarie 2021, balanța va fi copleșită de energie și va trebui direcționată către un canal pașnic. Colegii și cei dragi nu ar trebui să fie răniți de entuziasmul vostru. Păstrează-ți echilibrul, deoarece ești balanță. În ultimă instanță, folosiți diferite forme de nebunie inofensivă. Cochetați simultan cu mai mulți fani, faceți lucruri neobișnuite, dar finalizați totul până la sfârșitul lunii. Luna aceasta trebuie să vă gândiți și să vă programați cursurile sau atelierele de dezvoltare profesională. Acest lucru este necesar pentru avansarea în activitatea profesională, deoarece imediat după absolvire veți putea aplica cunoștințele acumulate în practică. În ceea ce privește sănătatea, în ianuarie 2021, balanța trebuie să își amintească că în această perioadă nu trebuie să abuzeze de alimentele dulci și grase, precum și de alcool, deoarece acest lucru va afecta negativ starea ficatului. Veți deveni de asemenea prea activ și neliniștit în această lună. Va exista o lipsă constantă de timp, care este plină de consecințe negative și poate duce la o exacerbare a distoniei vasculare vegetative. Deci, stai calm.